Cine a inventat telefonul? Scrie răspunsul tău în comentarii. Dacă toți A sunt B și toți B sunt C, ce putem spune despre A și C? Care este cel mai mare mamifer terestru? Cât face 15 ori 4? Ce element are simbolul O? Care este cel mai lung fluviu din Europa? Care unitate măsoară forța? Dacă ai ajuns până aici, dă un like. Care este suma numerelor prime mai mici de 10?